Vă salut la acest briefing de presă pe marginea reuniunii de azi în format 1+1. După informația pe care o voi prezenta, voi răspunde în conformitate cu rigorile unui briefing de presă la întrebările de precizare pe care le veți avea față de cele relatate în legătură cu subiectul abordat. Așa cum știți, pe 24 octombrie, la Chișinău, s-au aflat simultan două delegații, cea condusă de reprezentantul permanent al președinției în exercițiu a Organizației pentru Securitate și Cooperare în Europa, ambasadorul Thomas Mayer-Harting, și cea a reprezentantei Uniunii Europene în procesul de reglementare transnistreană, doamna Dorota Dlouhi-Suliga. În aceeași zi, Chișinăul a transmis oficiului negociatorului șef de la Tiraspol solicitarea de a convoca cât mai grabnic o reuniune în format 1+1 cu participarea unui grup de experți, dar și ai reprezentanților părților implicate în formatul de negocieri 5+2, pentru a discuta despre criza energetică din țară care afectează, deși într-un fel inegal, ambele maluri ale Nistrului. Pe 26 octombrie, Tiraspolul a acceptat propunerea noastră de a avea această reuniune, dar a insistat pe extinderea agendei cu alte subiecte, precum importul produselor alimentare și farmaceutice, problema bancară, problema autorizației ecologice a uzinei metalurgice din Râbnița. La rândul nostru am solicitat și noi includerea unor subiecte adiționale, inclusiv cea legată de dificultățile de ordin administrativ pe care le întâmpină în momentul de față Liceul Evrica din Râbnița. Întrevederea a avut loc azi în oficiul OSCE de la Tiraspol și a durat 3 ore. I-am avut alături pe secretarii de stat Vadim Gumeni de la Ministerul Economiei și Constantin Borosan de la Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, precum și colegi de la ANRE, ANSA, AMDM, Moldelectrica, Moldova Gaz, Serviciul Vamal, ASP și, desigur, Biroul pentru Reintegrare. Evenimentul a fost moderat și găzduit de misiunea OSCE din Republica Moldova, la el participând și reprezentanții ambasadelor Ucrainei, Rusiei, Statelor Unite ale Americii și ai delegației Uniunii Europene în Republica Moldova. Cele 3 ore de discuții au fost împărțite în 2 părți egale. Primul, în care s-a discutat despre problema energetică și măsuri pentru depășirea sau, eventual, diminuarea ei, în cea de-a doua parte fiind abordate restul subiectelor. Pe subiectul energetic, Chișinăul a propus o mai bună coordonare a acțiunilor în vederea raționalizării consumului de gaz și energie electrică. Din păcate, deși discuțiile au fost foarte concrete și au decurs într-o atmosferă calmă, nu am reușit să ajungem la un numitor comun. Ne-am înțeles că grupuri de experți în domeniul energetic de pe cele 2 maluri ale Nistrului vor analiza în zilele care urmează anumite detalii tehnice, dar și de ordin juridic, care ar permite soluționarea, fie și parțială, a acestei probleme. A fost tangențial atins și subiectul evaluării în comun a riscurilor care pot apărea în cazul sistării, din vari motive, a importului de gaze naturale din Federația Rusă. În acest moment, din păcate, trebuie să luăm în considerare toate scenariile posibile, inclusiv cele mai proaste. Am convenit cu negociatorul șef de la Tiraspol că în viitorul apropiat va avea loc o nouă rundă de negocieri la care am abordat mai detaliat acest subiect. În general, întâlnirea de azi, deși fără rezultate palpabile pe subiectul energetic, lasă încă loc de speranțe că anumite lucruri pot fi făcute pentru a ușura povara crizei energetice pentru cetățenii de pe ambele maluri ale Nistrului. Legat de celelalte subiecte discutate,
Am avut în continuare opinii diferite legate de modalitatea de import a medicamentelor în regiunea transnistreană. Tiraspolul insistă asupra unui tratament preferențial, diferențiat, cel puțin pentru perioada stării de urgență. Pe importul de produse de primă necesitate, am demonstrat delegației de la Tiraspol că nu există niciun temei pentru a învinui Chișinăul de rea intenție, de presiuni economice sau de acțiuni ce ar putea duce la creșterea tensiunilor. Volumul importurilor, comparat cu anul trecut, nu a suferit schimbări. Pe anumite produse, cum ar fi cele farmaceutice, de exemplu, se atestă într-adevăr o scădere. Dar în cazul produselor alimentare se remarcă, la multe capitole, chiar o creștere. Pe cazul autorizației de mediu pentru uzina metalurgică de la Râmnița, am subliniat faptul că deocamdată suntem în proces de analiză a datelor. Tema mediului, mai ales în preajma unor întreprinderi atât de mari, cum este combinatul de la Râmnița, ridică întotdeauna multiple semne de întrebare, alarmă în rândul cetățenilor. Într-adevăr, până în prezent, au fost efectuate 3 vizite ale inspectorilor de la Agenția de Mediu a Republicii Moldova. Dar cu siguranță e nevoie să mai fie făcute investigații suplimentare. Pe subiectul bancar, după cum știți, în luna iunie, Chișinăul a oferit agenților economici din regiunea transnistreană posibilitatea de a utiliza, pe durata stării de urgență, un mecanism bancar special ce ar permite convertirea leilor moldovenești achitați pentru plata energiei electrice cu scopul de a achiziționa produse de primă necesitate. După cum știți, acest mecanism așa și nu a fost pus în aplicare. Delegația de la Tiraspol a invocat astăzi unele aspecte de ordin tehnic care l-ar face inaplicabil. Subiectul bancar rămâne a fi unul dintre cele mai complexe în cadrul discuțiilor în format 1+1. Firește, astăzi nu am putut avansa prea mult pe această direcție, decât să consimțim asupra necesității convocării pe parcursul lunii următoare a grupului de lucru pe subiecte bancare. În linii generale, considerăm că reuniunea de azi, în pofida succesului ei limitat, a fost una utilă, menită să diminueze percepția de ansamblu că tensiunile dintre cele două maluri sunt în continuă creștere. Am văzut recent mai multe declarații periculoase, iresponsabile chiar, în acest sens și dincolo de aspectele practice puse în discuție la reuniunea de azi, era nevoie să dăm un semnal pentru societate că în pofida problemelor persistente, dialogul continuă și că pe anumite subiecte pot fi găsite compromisuri care pot ușura viața cetățenilor noștri de pe ambele maluri ale Nistrului în aceste vremuri complicate și neliniștite. Vă mulțumesc! Oxana Bodnar, Publica TV. O precizare, vă rog frumos, dacă puteți să ne spuneți pe puncte, mai exact, cu ce solicitări sau propuneri a venit Chișinău la această întrevedere și dacă cumva s-a cerut de la Tiraspol confirmarea că nu va fi întreruptă livrarea energiei electrice pe malul drept al Nistrului. Bine, confirmarea nu o puteam, ea depinde de livrarea de gaz, de combustibil. Deci o astfel de confirmare, în condițiile de azi, nimeni nu poate să vă facă. Ea este stipulată în contract, odată ce există un contract. Dar există cazuri de forță majoră, lipsa combustibilului este un caz de forță majoră. Referitor la subiectele negociate, atât timp cât procesul este în negociere, detalii mai de substanță, din păcate nu vă pot da. Rezultatul negocierilor se face public, nu procesul negocierilor este public. Dacă puteți măcar să deschideți paranteze, ce divergențe sunt acum, Tiraspol, de ce nu găsește limba? Da, ceea ce v-am spus, referitor la coordonarea acțiunilor privind utilizarea gazului sau energiei electrice, adică să fie un fel de paralelism sau, cum să spun, o sincronizare în acțiune, acest lucru nu a fost, cel puțin deocamdată, primit cu multă deschidere din partea Tiraspolului. Dar, după cum am spus, este un proces în discuție. Deci asta au fost
Dar mai exact, această analiză comună a eventualelor riscuri dacă se va deconecta. Este un alt capitol, este o altă problemă. Noi am atins-o, așa cum am spus, doar tangențial. Este un subiect care, într-adevăr, credem că trebuie discutat, că trebuie să existe o astfel de, nu un grup de lucru suplimentar la cele 14 pe care le avem, dar în cadrul formatului de negocieri 1+1 ar trebui să existe o înțelegere a ce facem în cazul în care se produce o sistare integrală a importului de gaz din Federația Rusă. Și ați vorbit despre anumite declarații în context, că ați spus ultima perioadă au răsunat anumite declarații care poate ne provoacă îngrijorare. Dacă puteți să ne precizați ce exact îngrijorări sunt acum în privința regiunii transnistrene și dacă a fost acest subiect cumva vociferat în fața reprezentanților Tiraspolului. Subiecte de ordin politic sau de ordin militar nu au fost abordate în cadrul discuției de azi. Mă refeream la mulțimea de declarații care au apărut în spațiul public, de altminteri și în stânga și în dreapta Nistrului în ultima vreme, care vorbesc de o eventuală mobilizare, de acțiuni militare, de un pericol a declanșării conflictului sau chiar de instigare la acțiuni de acest fel. Asta am și spus, una din menirile, dacă pot să spun așa, indirecte, colaterale ale reuniunii de azi, este tocmai a demonstra că nu există niciun temei ca astfel de mesaje să fie răspândite. Și dacă v-ați pomenit de mobilizare, vă întreb, vă rog frumos, dacă aveți date despre persoane care locuiesc în regiunea transnistreană, care au fost mobilizați sau au primit citații? Nu avem astfel de date, dar nu avem nici evidența, cum să spun, niște mărturii evidente că astfel de lucruri se întâmplă. Sau dacă se întâmplă, este ceva foarte și foarte limitat. Vă mulțumesc. Екатерина Дубасова, корреспондент Ньюсмейкер. Владимир Зеленский на Я о Платановском крымской саммите. конференции не говорю. Я сказал, это брифинг, это не пресс-конференция. Очень сожалею. Мы можем поговорить о крымской платформе после этого, или, как я вам сказал, в понедельник, с большим удовольствием. Но это брифинг. Спасибо. Да, спасибо. Eduard Maceac, Politic Media. Domnul Serebreanu, vrem să vă întreb, avem un anunț preliminar că partea stângă a Nistrului va avea un volum de, să spunem, 177 de milioane de metri cub de gaz pentru luna noiembrie. Șeful de la Moldova Gaz a anunțat. Și vreau să vă întreb dacă în cadrul discuțiilor de astăzi ați observat sau nu că ei sunt gata să cumva să raționalizeze consumul în stânga Nistrului. Sunt semnale că ar putea exista niște Domnul Maceac, anume asta a fost subiectul discuției, raționalizarea coordonată, dacă vreți, într-un fel, pași care ar fi sincronizați sau simetrici în partea stângă și în partea dreaptă a Nistrului. Asta a și fost ideea. Deci, Da, în presa de la Chișinău au apărut informații în legătură cu, să spunem așa, posibile exporturi de energie electrică din partea centralei de la Cuciurgan. Și mulți se întreabă... export unde? Export în Ucraina și mulți vorbesc că ar exista și exporturi în România, pe la Exacia. Aveți asemenea informații? Cuciurganul exportă la ora actuală energie electrică sau nu? Eu personal nu dispun de astfel de informații. Tehnic știu că foarte greu de verificat acest lucru, pentru că este o rețea comună, dar nu prea cred că acest lucru se întâmplă, sincer vorbind, ținând cont de volumul de energie electrică produs. Iarăși este o întrebare prea tehnică. Am auzit și eu despre aceste discuții că ar avea loc exporturi. M-am interesat dacă tehnic acest lucru ar fi posibil. Foarte teoretic mi s-a spus că da, pentru că rețeaua ar permite acest lucru și este greu detectabilă, dar iarăși nu sunt specialist în energetică ca să dau acest lucru și nu am niciun fel de date, o confirmare din partea cuiva că astfel de exporturi se efectuează. Repet încă o dată, în condițiile actuale, ținând cont de volumul de gaz importat, de volumul produs, care e vizibil, ne-ar veni greu să credem că așa ceva se întâmplă. Vă mulțumim!